La centrul donatorilor de celule STEM hematopoietice din Institutul Regional de Oncologie Iași, medicii fac eforturi pentru a atrage cât mai mulți donatori. Misiunea lor este de a căuta și a identifica donatori pentru pacienții care au nevoie de transplant de celule STEM hematopoietice. Cei care doresc să devină donatori se pot înscrie în Registrul Național al Donatorilor Voluntari de celule STEM hematopoietice. Până acum, doar 900 de ieșeni s-au înscris în Registrul Donatorilor. Numărul celor care sunt înscriși în registru a ajuns la cifra de 90.000. Sigur că e nevoie de un număr mult mai mare pentru ca fiecare pacient căruia îi se caută un donator să găsească imediat un donator compatibil. Asta pentru că noi cei din acest spațiu geografic suntem oarecum înrudiți genetic. Și atunci șansele de a găsi un donator compatibil sunt mai mari dacă avem propria bază de date și numărul celor înscrise este mare. Donatorii sunt căutați mai întâi printre rudele de gradul 1, însă doar 25% dintre cazuri există compatibilitate. În celelalte cazuri, pacienții au nevoie de o persoană nerudită, compatibilă, care să doneze celule STEM hematopoietice. Pot fi donatori de celule STEM cei care au vârstă cuprinsă între 18 și 45 de ani și au o stare bună de sănătate. Aici este banca de celule STEM, unde sunt depozitate temporar celulele STEM recoltate de la pacienții care vor beneficia de autotransplant, dar și pentru perioade foarte scurte de timp, celulele STEM primite de la donatorii nerudiți, care sunt compatibili cu pacienții de la IRO Iași. Transplantul de celule STEM este o procedură de tratament care se folosește în principal la pacienții cu cancere în sfera hematologică. Cea mai cunoscută formă de cancer aici este leucemia acută, în care se folosește transplantul de celule STEM hematopoietice. Practic, transplantul de celule STEM hematopoietice este indicat la pacienții care nu ar putea răspunde altfel la tratament, nu ar putea supraviețui în lipsa acestui transplant. O performanță pentru Centrul Donatorilor de Celule STEM Hematopoietice din Institutul Regional de Oncologie Iași este că din anul 2022 s-a reușit accesarea Registrului Donatorilor Nerudiți. Cea mai notabilă reușită este faptul că am reușit în februarie 2023 să ajungem la 200 de proceduri de transplant medular în numai 5 ani de la deschiderea centrului. De asemenea, foarte important este faptul că de anul trecut, din martie 2022, am reușit să accesăm și noi Registrul de Donatori Nerudiți și 14 pacienți au făcut deja transplant de la un donator nerudit. La ora actuală sunt 45 de pacienți care au făcut alotransplant cu patologii foarte grave. Cei mai tineri pacienți au 26 de ani, leucemia acută mieloblastică și care supraviețuiesc datorită acestei proceduri. Celulele STEM sunt considerate componente de bază ale vieții și stau la baza formării oricărui tip de celulă din organism. În fiecare an în lume, mii de copii și adulți sunt diagnosticați cu cancere de sânge sau alte boli grave care, netratate, sunt mortale. Pentru mulți dintre ei, transplantul de celule STEM hematopoietice de la o persoană înrudită sau nerudită este singura șansă la viață.